Am avut un accident pe drum și au ajuns târziu la Inhala, dar hai să vă arăt ce branduri de parfumuri au fost pe aici. Chiar dacă am ajuns târziu, încă erau câteva branduri faine și aici am dat peste ceva diferit. Apoi am urcat la etaj, unde am descoperit că erau alte branduri și parfumuri care mai interesante. După cum vedeți, locația a fost frumoasă, cât despre parfumuri, detaliem cu următoarea ocazie.